Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru anul 2026. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe lectura, care este o lectură pe case astrologice, am zis că este chiar binevenit să vorbim un picuț, foarte pe scurt, așa cât se poate, un rezumat micuț despre acest an 2026. Și nu vreau și nu îmi doresc acest lucru să sperii pe nimeni. Am văzut și în comentariile voastre și am văzut și pe alte site-uri și pe alte canale în care parcă mi se pare că s-a băgat frica așa în oameni. Eu așa am perceput-o. Și eu tocmai ce vreau să vă spun este că, într-adevăr, atât din punct de vedere numerologic, din punct de vedere astrologic, astrologia asta occidentală, da? Cât și din punct de vedere al astrologiei chineze, orientale, va fi un an de foc. Un an cu o energie foarte puternică. De ce? Pentru că avem 2026 ca și energie numerologică este un 1, iar 1 are o energie yang, are o energie masculină, este guvernat de către soare. Asta ce înseamnă? Înseamnă că, și desigur și în astrologia chineză, este anul calului de foc, o energie de asemenea masculină yang, dar este un an, dragilor, în care începe un nou ciclu. Este ciclul vieții, ca să spunem așa. S-a încheiat 9 ani, începe unul nou. Care este diferența? Omenirea a mai trecut prin astfel de cicluri. Și cel mai bun exemplu pe care pot eu să vi-l dau este, în acest moment, este atunci când au apărut revoluțiile, atunci când omenirea a spus nu mai vrem, de exemplu, monarhie, nu mai vrem individualism. Vrem ca lucrurile să se desfășoare atât la nivel de guvernare, la nivel politic, la nivel individual. Vrem să se desfășoare sub alte auspicii. Și aici a apărut această schimbare radicală. Că la nivel mondial, lumea pe care noi o cunoaștem în acest moment este pe punctul de a se schimba radical, da. Că nu vorbim doar de o simplă schimbare a anului, ci vorbim de o resetare. Așa cum s-a întâmplat și în secolele trecute, în secolul, cred că 18 sau 19, da, când lumea, practic, a revenit la anumite principii, a revenit la origini. Tocmai de aceea, anul 2026 este un an de resetare foarte profundă, în special la nivel global, pentru că ne vorbește de drumul civilizației umane. Că noi trăim într-o epocă modernă și nu ne mai confruntăm, nu ne mai luptăm nici cu săbii, nici cu alte lucruri, da, și asta este adevărat, tocmai pentru că trăim într-o epocă modernă și tehnologia va cunoaște în acest an o explozie. Acum, că nu toate descoperirile vor fi benefice și asta este adevărat, dar știți cum e, că se alege bobul de neghină. Dar ca idee, tehnologia într-adevăr va cunoaște o dezvoltare radicală, dar în același timp trebuie să vă spun, dragilor, că 2026 este, am putea să-i zicem, alungarea din paradis, în care tot ceea ce s-a bazat pe individualism va rămâne în urmă. Ce va fi important în acest 2026 va fi să fii autentic, să fii original, să te descoperi și să te accepți pe tine ca și persoană, indiferent de zodie, indiferent de credință, indiferent de orice alt aspect, să-ți accepți atât calitățile cât și defectele și să nu-ți fie rușine cu ele. Liderii care vor apărea în acest an
vor trebui să aibă acest lucru. Să știe, de exemplu, nu știu, avem, de exemplu, pe Pluton, un vărsător care a intrat în 2024, în ianuarie, da? Și care a început să scormonească toată mizeria de sub preș, a scos-o, a adus anul 2025, a fost un an foarte tensionat, da? De ce? Pentru că a venit să răscolească, a venit să scoată la suprafață toată mizeria și toată falsitatea la nivel colectiv. La nivel individual a scos-o din toate colțurile. Pentru ca să pregătească acest an cu numărul 1 de noi începuturi, aceste noi începuturi să fie așezate pe baze curate, pe baze solide. Iar tot acest Pluton învărsător aduce sfârșitul acelei, cum să spun eu, nu știu dacă, haideți ca să nu vreau nici să greșesc, acelor porțiuni de alb și negru, de stânga și dreapta. Nu va mai exista acest lucru. Trebuie să înțelegem și să realizăm că există și nuanțe de gri. Și există destul de multe nuanțe de gri. Deci nu va mai merge că are dreptate stânga, are dreptate dreapta, sau că ăsta care zice că e albă și ăsta altul care zice că e negru. Nu există. Va trebui să existe o conexiune, o combinare între alb și negru pentru a da aceste nuanțe de gri. Iar asta este un, cum să spun eu, asta s-a întâmplat în perioada Revoluției franceze, da? Când, la fel, Pluton era învărsător. Și oamenii au spus, doamne, nu mai vrem monarhie, nu mai vrem individualism. Vrem să avem și noi ceva, să avem un drept să ne spunem cuvântul. Deci în acest an, persoanele care, indiferent, cum am mai spus, de religie, de orice altceva, vor vrea să facă lucruri pe cont propriu, vor vrea să facă, aici puterea se va câștiga colectiv, nu de unul singur. Ce ar mai fi de spus vis-a-vis de acest, cum să zic eu, de acest an 2026, ce ar mai fi de spus? Faptul că pe lângă acest, cum să spun eu, această reconfigurare profundă a energiei globale, trebuie să vă spun că se va trece de la tensiunea pe care am avut-o în 2025, la acțiune. Dar nu așa de dragul de a acționa, ci cu responsabilitate. Asta va fi foarte important, iar toate șansele, toate oportunitățile de transformare care vor veni în 2026, trebuie să fie reale. Nu au ce căuta falsități, nu au ce căuta jocuri de putere, nu au ce căuta. Cei care vor reuși să accepte această schimbare atât de radicală, aceștia vor deveni mult mai puternici. Aceștia își pot construi o bază foarte solidă. Așa că eu zic că este un an special. Un an special și important, atât la nivel de persoană, cât și la nivel colectiv. Și acum, dragii mei, haideți să mergem și la cărțile noastre și să vedem ce vine pentru voi, dragilor din Fecioară, în anul 2026, pe case astrologice. Să vedem. Și începem. Le voi pune pe toate. Probabil că de-a lungul lecturii, nu știu de ce simt că am omis, oricum sunt foarte multe de spus, doar că această lectură ar deveni foarte lungă și știu că mulți dintre voi poate nu aveți timpul necesar să o ascultați. Eu încerc să le fac cât mai scurte posibil. Haideți să mai vedem, mai scoatem o carte. Aici avem ori surpriza anului 2026, ori vreo situație importantă de știut pentru voi. Dar începem cu prima casă. Prima casă astrologică care ne vorbește de ascendentul vostru sau de felul în care voi aveți caracterul, cum este personalitatea voastră sau pur și simplu cum vă percep ceilalți. Desigur,
cum vă arătați voi celorlalți. Și avem un cavaler de monede care foarte bine, ca și zodie, vă poate reprezenta pe voi. Voi, dragilor, personalitatea voastră va fi una care vă cam caracterizează. Veți fi la fel de meticuloși, veți avea la fel de multă răbdare și, în general, veți avea un comportament responsabil încă chiar din prima jumătate a lui 2026. În permanență veți căuta să le asigurați celor dragi strictul necesar, veți fi la fel de perfecționiști și eu aș spune că, în general, așa cam pe toate aspectele vieții veți încerca să vă țineți de cuvânt, să vă onorați compromisurile, adică nu aș vedea diferențe mari. Singura atenționare atunci când poate insistați prea mult ca lucrurile să se facă doar ca voi și aici trebuie să fiți un pic mai maleabili. Casa a doua avem un 5 de cupe. Casa a doua reprezintă finanțele, reprezintă poate instinctul vostru de supraviețuire, instinctul vostru de conservare sau bunurile voastre materiale. Faptul că avem un 5 de cupe, asta îmi spune că e posibil ca o anumită situație legată poate de bani, cel puțin în prima jumătate a lui 2026, să nu prea vă iasă bine și atunci să fiți un pic decepționați. Este ceva, o situație legată de trecut, poate nu neapărat de 2025, poate să fie chiar mai din trecut. Dar este ceva care vă va decepționa, aș avea curaj să spun undeva poate chiar prin februarie, dar aș mai zice că lucrul ăsta e posibil cu acest 5 de cupe să nu prea vi-l iertați așa foarte ușor. Și lucrul ăsta adică acest eșec cumva să-l vedeți ca pe o vină a voastră. Uite, domne, n-am fost atent. Uite, domne, că nu mi-am dat seama. Uite, nu am fost atent la cutare lucru sau la informația cutare sau de ce n-am obținut mai multe informații. E ca și cum oarecum te-ai auto-acuzat tu pe tine. E posibil și acest lucru, să ai niște procese de conștiință, ca să zic așa. Acest proces de conștiință e posibil, este profund, este bun să te analizezi, dar totuși să nu rămâi așa, pentru că îți va cam anula, să zic așa, acest instinct de conservare, acest instinct de supraviețuire, da? Ce a fost, a fost. Important este ce vei face de acum încolo. Da? Dar, într-adevăr, o situație legată de bani, undeva în prima jumătate a lui 2026, se pare că nu va ieși chiar atât de bine pe cât ați spera voi. Mergem mai departe, casa a treia. Casa a treia este casa comunicării, casa în general așa, care e legată de comunicarea cu frați, surori, cercul vostru intim, posibil chiar și vechi colegi, că e de școală, că e de facultate, că e comunicarea în general cu aceste energii sau ne poate vorbi de călătoriile scurte. Avem forța. Trebuie să vă spun, pe planul ăsta al comunicării veți sta fenomenal. Deci veți sta fenomenal în sensul că veți reuși să convingeți verbal, într-o manieră fantastică, și veți reuși ca situațiile legate de frați, de surori, de prieteni, de colegi, de, cum să spun eu, în general așa, în general, vei avea această abilitate a limbajului și vei reuși să manipulezi anumite situații în folosul tău. Vei avea această abilitate specială și cu precădere, în special cei care poate chiar aveți un ascendent în zodia Leu. Veți ști cum să îmblânziți bestia fără să folosiți altceva decât cuvântul. La voi cuvântul va simboliza putere. Mergem mai departe, casa a patra. Avem o regină de monede, casa a patra care reprezintă familia, căminul vostru, locul vostru unde poate v-ați născut, în general viața asta familială, strămoși, sau poate reprezenta
acea locație care voi îi spuneți casă și tot ceea ce ține de această casă. Avem această regină de monede, care de asemenea vă poate reprezenta pe voi, pentru că reprezintă zodiile de pământ, care îmi spune că, într-un fel sau altul, voi aveți mereu resurse. Și dacă e vorba de o renovare de casă, sunt mari șanse să o puteți face în acest an. Dacă e vorba de un ajutor dat părinților, un ajutor dat, nu știu, să zicem așa, pentru ceva legat poate de o moștenire sau ceva legat de bunici, de asemenea, deci veți avea de unde. Veți avea de unde pentru că veți fi pregătiți voi în permanență acolo, aveți resursele voastre și de multe ori nimeni nu știe de ele. Dar un lucru foarte important pentru cei care vor să se independizeze, să aibă propria lor casă, să-și formeze propria lor familie, anul acesta planul material este destul de important pentru că vreți poate să achiziționați o casă sau să o schimbați sau să o renovați. Dar cu această regină de monede, mie îmi spune că veți avea acele resurse pentru ori a lua o casă, ori pur și simplu a face ceva pentru voi, pentru a vă putea independiza. Mergem mai departe și avem casa 5-a. Dragii mei, mai ales cei care aveți copii, casa 5-a ne vorbește în general de energia voastră. Energia voastră, de sentimentele voastre, de capacitatea voastră de a iubi atât copiii cât și pe ceilalți. Este ceea ce vă face pe voi să fiți speciali. Ce o să vă facă pe voi să fiți speciali? O să fiți destul de isteți, în așa fel încât să știți dacă copilul vostru, pentru că va lăsa urme. Și în permanență veți reuși să vă dați seama dinainte cam ce prostioare ar putea să vă facă. Este 7 de spade, eu știu, este vorba de... Sunt situații în care poate simboliza și, cum să spun eu, trădări sau înșelăciuni sau minciuni. Dar, în cazul vostru, ar spune că la voi minciuna are picioare scurte. Pentru că chiar și voi veți medita tare bine înainte de a face orice prostie, iar dacă vorbim de copii, veți fi la 2 pași. Și nu veți crede orice minciunică care poate să vă spună copilașul, dacă îl aveți, sau aș mai putea ce vă face pe voi special? Abilitatea voastră de a vă, cum să spun eu, de a vă furișa așa, de cumva de a trece oarecum neobservați. Acum, ceva lăsați voi în urmă. Dar totuși abilitatea asta de a te fofila, cum spunem noi românii, nu știu dacă se va traduce lucrul ăsta și în alte limbi, dar abilitatea aia de a te strecura așa, a te face nevăzut, vă va ajuta. Vă va ajuta tare mult, va fi, să zicem așa, arma voastră secretă în acest an. Mergem mai departe, casa a 6-a, casa a 6-a care ne vorbește despre, avem o regină de spade, destul de multe regini aici, energii bun, avem casa a 6-a care este guvernată chiar de zodia voastră, casa a 6-a care ne vorbește despre sănătate și despre capacitatea voastră de a vă păstra bunurile, de a vă păstra vitalitatea și cam cum vă organizați voi viața voastră de zi cu zi. Și avem o regină de spade. Se pare că, din punctul ăsta de vedere, haideți să o luăm cu sănătatea, că regina asta de spade este într-adevăr, aș zice, o energie destul de severă. O energie destul de severă și veți fi foarte stricți. Din punctul ăsta de vedere al sănătății, va fi clar, nu se vor încălca anumite reguli, cumva
se va respecta întocmai și la timp anumite reguli, iar voi veți avea, pentru a avea grijă de sănătatea voastră, veți fi foarte riguroși și foarte severi cu voi înșiși. Tocmai pentru că ori ați avut niște experiențe în trecut care au adus o lecție importantă și de aici apare această severitate chiar și vis-a-vis de voi, dar chiar și vis-a-vis de ceilalți, din punctul ăsta de vedere al sănătății. Dacă vorbim, de exemplu, de cum vă organizați voi viața voastră cotidiană, trebuie să vă spun că e posibil să deveniți un pic nesuferiți și nu o spun cu răutate. De ce? Pentru că o să vă impuneți punctele de vedere într-o manieră în care lumea, la un moment dat, posibil să inspire un pic de teamă. Da? Și de ce? Pentru că veți comunica foarte direct, veți spune lucrurile în față, verde în față și într-o manieră destul de severă. Și atunci e posibil ca ceilalți, oamenii cu care voi comunicați zilnic, să vă perceapă un pic mai duri, un pic mai autoritari. Dar toate aceste schimbări, v-am mai spus, vin din experiențe din trecut. Casa a 7-a, avem judecata. Casa a 7-a ne vorbește despre cum te adaptezi tu din punct de vedere social. Sau, nu știu, cum vă relaționați voi cu ceilalți, atât romantic, cât și poate la nivel profesional. Și de asemenea ne mai poate vorbi despre dușmanii voștri, inamicii voștri deja consacrați. Trebuie să vă spun că în acest an e posibil să apară ori acești inamici, ori va trebui să ajungeți la o înțelegere cu unii dintre ei, pentru că este un an al trezirii, să zicem așa, și este un an în care ar trebui să ne dezbrăcăm de toată ura, de toată răzbunarea, de tot ce este negativ în voi, pentru că este și zodia voastră aici. Deci, probabil că vor apărea persoane din trecutul vostru sau chiar și din relații romantice care, nu știu, poate vor avea nevoie de un sfat de la voi sau poate pur și simplu simt nevoia de o iertare. Este un an foarte bun pentru acest lucru și așa cum am mai spus, nu știu dacă la voi sau la altă zodie în cadrul unei alte lecturi, dragilor, în momentul în care vrei să ierți pe cineva și rostești numele și nu simți absolut nicio furie, nicio răzbunare, nici absolut nimic negativ, abia atunci ai conștiința că ai iertat acea persoană cu adevărat. În momentul în care tu poți să spui din gură, da, l-am iertat sau am iertat-o, și în momentul numai când te gândești, nici măcar nu trebuie să-i pronunți numele și simți așa că începi să fierbi în interior, lucrurile nu s-au rezolvat încă. Acum, mergem mai departe. Casa 8-a, casa subconștientului, da, acelei părți pe care noi nu o arătăm foarte lesne, dar casa a 8-a mai poate să ne arate și ce schimbări importante care te vor transforma vor veni de-a lungul lui 2026. Și avem un nou de cupe. Dragilor, să știți că toate aceste schimbări, care nu vor fi, trebuie să vă spun că nu vor fi extraordinar de ușoare, da? Acum, ce e ușor în viață? Dar toate aceste schimbări și mai ales în viața intimă, pentru că această casa a 8-a ne vorbește și de viața voastră intimă, da, sexuală. Deci, schimbările referitoare la viața voastră intimă, la capacitatea voastră de a vă regenera, la chiar și pe parte de finanțe, da igual, mă scuzați, vorbesc în spaniolă, indiferent de ce aspect al vieții vorbim și unde voi veți avea schimbări importante, pe voi vă va ajuta enorm. Pentru că acest 9 de cupe este o carte super pozitivă, care aduce stabilitate pe toate aspectele și care vă va ajuta pe voi să aveți acest progres continuu. Așa că, indiferent ce schimbări importante vin pe orice ramură a vieții, acceptați-le. Acceptați-le pentru că ele vă vor ajuta să obțineți acea fericire, acea stabilitate pe toate domeniile, pentru fiecare în parte, da? Și acest progres. Așa că nu e rău deloc.
Casa nouă, avem soarele, ce frumos! Casa nouă este guvernată de zodia Săgetătorului și de Jupiter. Este casa, ca să zic așa, a descoperirilor, atât geografice cât și filozofale. Și faptul că avem un soare aici frumos, trebuie să spun că pe lângă orizonturi geografice ne vorbește de călătoriile lungi. Să știți că sunt foarte bine aspectate călătoriile lungi în acest an, cu predilecție în a doua jumătate a lui 2026 și mai ales schimbările de cultură, de inteligență, vă va deschide orizonturi atât intelectuale, cât și poate la nivel de studii, la nivel de locații, nu? Să descoperiți locuri noi. Așa că pe voi vă va avantaja, eu aș spune că atât la nivel fizic, cât și la nivel expansiv, mental, vă va avantaja călătoriile lungi și cu soarele aici lucruri pozitive vor veni. Avem casa a 10-a, casa care ne vorbește, este casa Capricornului și care, unde avem, din păcate avem spânzuratul, dar poate nu e din păcate și poate e din fericire. Hai să vedem. Despre ce ne vorbește casa a 10-a? Casa a 10-a ne vorbește despre cariera și reputația voastră, de statutul vostru social. Ea ne mai poate vorbi și de cele mai mari reușite ale voastre. Trebuie să vă spun că reușitele voastre de-a lungul lui 2026 vor avea, ca să zic așa, va implica oarece sacrificiu din partea voastră. Acum știți cum e, că sacrificiu poate să fie timp, poate să fie energie, poate să fie chiar și sentimente, aș spune. Dacă pentru unii avea o relație bună înseamnă, cum să spun eu, o mare reușită, da, putem vorbi și de acest lucru. Deci, ori implică un anumit sacrificiu din partea voastră, ori pur și simplu, cele mai mari reușite ale voastre vor depinde de felul în care voi veți privi fiecare situație în parte. Felul în care voi veți vedea lucrurile atunci, mai ales în momentele în care simțiți că sunteți oarecum blocați, să nu vă grăbiți, dar nici să nu stagnați, să încercați să căutați o perspectivă diferită, un mod de a vedea lucrurile diferit. Iar lucrul ăsta vă poate ajuta, pentru că spânzuratul nu ne vorbește doar de sacrificiu, pur și simplu ne vorbește de o mică pauză în care respectiva situație să o privești într-un mod cu totul și cu totul diferit și să nu te grăbești. Iar asta zic eu că vă poate ajuta să reușiți, să nu vă grăbiți. Mergem mai departe, casa 11-a. Ce interesant, avem un as de bâte. Casa a 11-a ne vorbește de prieteni, de relațiile voastre de dragoste, de capacitatea voastră de a vă planifica la comun cu ceilalți. De asemenea, ne poate vorbi de acele lucruri care pe voi vă vor lua prin surprindere. Și ce o să vă ia pe voi prin surprindere? Un as de bâte. Un asul de bâte poate să vă ia prin surprindere, în special o schimbare poate sau o ofertă foarte bună, aș zice undeva în a doua jumătate a anului, vis-a-vis de un loc de muncă. O ofertă foarte bună. Sau o idee foarte bună. O idee foarte bună care, pe planul ăsta al grupului social, al prieteniilor, al organizării, al dorințelor voastre, are foarte mult potențial. Este un început cu foarte mult potențial. Și dacă te va lua prin surprindere, probabil că această ofertă te va lua prin surprindere sau pur și simplu ideea pe care o vei avea și care îți vei da seama, dom'le, asta trebuie să iasă, n-are cum, trebuie să iasă. Deci are foarte mult potențial. Mergem mai departe și am ajuns la ultima casă, casa 12-a, care ne vorbește despre acea parte din noi care de multe ori poate este rănită, care de multe ori poate este neclară, care de multe ori
ne obligă să nu ne grăbim. Este acea parte din interiorul fiecăruia dintre noi pe care nu o arătăm lumii. Și e vorba de subconștientul nostru. Avem un 3 de monede. Un 3 de monede, în momentele de-a lungul lui 2026, când simți că ceva este neclar, când simți că lucrurile cumva parcă stagnează, parcă nu merg cum ai fi crezut tu, este foarte bine în acele momente să nu luați decizii importante. Faptul că avem un 3 de monede îmi vorbește în mod special de acele perioade sau de acele situații în care faceți ceva la comun cu alte persoane. E posibil să aveți un proiect care nu veți vrea, va implica și aportul unor persoane în plus. Și vor exista momente în care parcă ziceți că nimic nu se mișcă, parcă lucrurile nu se mai văd foarte clar. Să nu vă grăbiți atunci, din impulsivitate sau mai știu eu din ce alt motiv, să luați decizii importante, pentru că nu va fi un moment foarte oportun pentru acest lucru. Și mai ales dacă voi în interiorul vostru vă simțiți foarte debusolați. Haideți să vedem dacă aveți parte de o surpriză sau de o situație importantă de știut. Foarte interesant, avem o reuniune, avem legături de suflet. Legături de suflet, avem un 6 de bâte și libertate cu Uranus. Dragii mei dragi, mai ales cei care sunteți poate și singuri, dar poate nu. Acum trebuie să vă spun că nu va fi, nu știu dacă am spus-o la început, dacă mă repet, asta este, dar anul 2026, să știți că nu e anul divorțurilor, este anul în care lumea chiar va vrea să trăiască tradițional, să fie lângă cineva, să nu mai fie singuri. Iar eu aici am pe cineva din trecut care se reîntoarce la voi. Există o legătură de suflet între voi. Nu știu dacă este o legătură dintr-o viață anterioară sau pur și simplu o legătură din trecutul vostru, dar ceva se reîntoarce și se reîntoarce cu o victorie. Se reîntoarce, cum să spun eu, sau mai bine zis, cu o energie de învingător sau învingătoare. Sau poate această legătură voastră va fi de data aceasta cu succes, ca să zic așa. Pentru că avem pe acest Uranus și avem libertate. Se pare că anul acesta, dacă n-ați putut să faceți această conexiune până acum, anul 2026 va fi un an cu noroc, ca să zic așa, în care efectiv vei face acest salt în gol și o vei face într-un mod foarte rapid. Viața voastră, după un anumit succes important, va lua o nouă direcție. Că este pe plan, în primul și în primul rând, sentimental, sau că este chiar pe plan profesional, aș spune, pentru că totuși această carte vorbește de atât de o legătură foarte bună, dar ne vorbește și de libertate, libertatea de a lua într-o nouă direcție sau libertatea de a începe ceva nou, un nou ciclu din viața voastră, că e sentimental sau că e profesional. E ca și cum te-ai simți liberă să schimbi ceva important din viața voastră, atât la nivel sentimental, cât și eu aș crede că și la nivel profesional. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de obicei că ați fost alături de mine. Vă doresc un 2026 plin
în primul și în primul rând de curaj. Să știți că este anul curajoșilor, anul persoanelor autentice și originale. Așa că, dragilor, fiți originali, fiți autentici, fiți curajos, pentru că dacă omenirea a trecut peste atâtea, cu siguranță va trece și peste asta. Nu vă pierdeți optimismul, redescoperiți-vă pe voi, redescoperiți acea lumină dumnezeiască cu care am fost creați pe această lume, redescoperiți credința și redescoperiți originile noastre, fiecare în parte, ca să renaștem așa într-o lumină și cu totul nouă. Până data viitoare când ne vom revedea, sper cu toții sănătoși, la o nouă lectură, eu vă urez tot binele din lume și desigur să fiți iubiți, dragilor, și în 2026.